să spun câteva cuvinte în răspuns la mesajul pe care George mi l-a scris la ultima postare de pe blogul meu, cea cu candidatura, respectiv al 5-lea mesaj, cei care doriți să urmăriți acest dialog indirect. Este vorba de o formă de dialog public-privat. El scrie din privatul anonimatului, eu răspund din splendoarea persoanei inexistente. Mihai Rabcea ca atare nu există, este o ficțiune, la fel ca tot universul, ca toate lucrurile. Este un aspect imaterial, temporar. Și prin aceasta lipsit de realitate. Ce mi-a scris George ultima oară? A spus că departe de el gândul de a mă critica, și am simțit multă afecțiune în aceste cuvinte. El consideră că eu ar trebui să fiu mai mindfulness, că atâta timp cât mă aventurez pe aceste cărări ale filozofiei și cunoașterii acesteia discursive, a căilor, a budismului, a hinduismului, a tuturor acestor aspecte, eu rătăcesc pentru că dau putere acestui eu și rămân în ignoranță. Practic nu pornesc cu adevărat pe calea căutării interioare. Și în opinia lui, ceea ce este complet adevărat, căutarea începe doar în momentul în care începe autoobservarea, când începi să te autoanalizezi în sensul de a observa procesele, mecanismele minții tale, și astfel apare lipsa de consistență a eu-ului. Și prin această observare fără observator, ca să spunem așa, percepi spontan adevărata ființă, această ființă fără ego, care transcende ego, care este dincolo de aparența unui eu individual. Și mă îndeamnă să fac pași în această direcție, pentru că asta este singura direcție reală. Sunt absolut de acord cu George, așa este. Ceea ce spune el vădește tendințe proprii fie Advaitei Vedanta, fie Dzogchenului, însă cu următoarele amendamente. Eu sunt o persoană care sunt foarte implicată social și din foarte multe puncte de vedere. În această implicare a mea, care este foarte amplă, de anvergură, și familie, și job, și partid, și spiritualitate, diverse linii, implicare în activitățile de grup și ale sangăi, adică pe foarte multe direcții. Ideea este că eu nu mă implic în aceste lucruri de dragul implicării. Aici există o nuanță foarte importantă, și anume că o fac fără agățarea specifică persoanei obișnuite care realizează acțiuni, însă consideră acțiunile respective ca fiind reale și consideră de asemenea persoana care le face ca fiind reală. Poate că sunt cuvinte mari, lucrurile pe care le spun acum, însă dacă realizezi o acțiune fără să te agăți de rezultat, fără să ai așteptări, exact ca atunci când este vorba de un vis, este vorba de o simplă
de o simplă manifestare, acest lucru nu te prinde. Dacă nu te prinde, practic nu apare acel atașament foarte intens care te face să uiți de prezența aceasta a observatorului, de conștiința primordială, să-i spunem. Deci secretul este această agățare care vine din dorințe și din prezența unui eu care revendică, care visează, care dorește, care proiectează, care speră. Ori aceste lucruri sunt într-o măsură din ce în ce mai mică la mine. Da, știu că poate să sune a laudă de sine, cum poate că a sunat a laudă de sine ceea ce am spus odată și am fost criticat de un amic, cum că eu aș fi trăit samadhi, aș fi intrat în starea naturală și puteam să vorbesc din starea naturală. Și ce e așa de neobișnuit în a fi în starea naturală? E mai natural să fii în starea naturală decât să fii în starea non-naturală. În fine, și asta ne-au spus-o și profesorii noștri unde am fost la învățături. Însă acest aspect nu este acceptat de toată lumea, pentru că unii consideră că e foarte greu să fii în starea naturală. Și consideră că este o dovadă de bravadă și ceva anormal sau nefiresc să spui despre tine că ai trăit așa ceva. Cam la fel stau lucrurile și cu această chestiune. Adică eu am cartografiat o zonă prin experiență. Însă acest dialog mă obligă într-un fel să mă deconspir, să vorbesc un pic despre mine, despre interiorul meu, despre cum se învârt rotițele la momentul actual în mine, pentru a fi înțeles cât mai bine, să nu existe dubii. Cred că o diferențiere destul de mare s-a produs din momentul în care am fost în acele mini-retrageri de 2-3 săptămâni, o lună în fiecare an, o lună jumate de câțiva ani încoace, care au stabilizat un soi de experiență și o experiență și un antrenament al non-agățării. Non-agățarea aceasta este esențială. În budism îi se spune și renunțare. Cei care au o renunțare puternică la lume sunt cei care apoi obțin cunoașterea vacuității și în baza cunoașterii vacuității au acces la ceea ce este practic dincolo de vacuitatea lumii fenomenale, a dualității, a samsarei, a adevărului relativ, cum vreți să-i spuneți. O sugestie pentru George, pentru că bănuiesc că o să-mi urmărești acest video pentru continuarea dialogului nostru indirect. Gândește-te că modul în care poți să structurezi aceste gânduri într-o formă cursivă, logică, cu o anumită continuitate, reprezintă o dovadă a faptului că modul în care vorbesc și percepția mea asupra propriei minți nu este una obișnuită. Mintea are acea calitate de a sări de la un gând la altul, de la un subiect la altul, de la o agățare la alta, în funcție de cum se mișcă energiile în canalele tale. Mintea este influențată și în mod spontan apar anumite samskarasuri, adică manifestări ale minții pe baza întipăririlor anterioare. În momentul în care a existat un astfel de proces meditativ profund care a stabilizat o anumită experiență, tiparele energetice în corpul subtil încep să curgă un pic altfel și mintea
se stabilizează pe alte nivele. Eu am înțeles ce ai vrut tu să spui cu a observa mintea și a observa, de fapt, inexistența eului. Pentru că am un prieten care asta face toată ziua, însă condițiile lui îi permit să facă asta, pentru că nu muncește, nu are familie, nu are obligații sociale sau de altă natură. Și atunci această formă de contemplare are foarte puține perturbări. Însă în momentul în care trebuie să faci lucruri din foarte multe puncte de vedere, momentele în care poți să pierzi această conștiință de sine și să fii înghițit de experiența actului, aceste momente cresc exponențial și singura cale de a stabiliza în practica de zi cu zi, în fiecare moment al existenței, când faci chestii, singura cale este să fii dezvoltat bodhicitta sau acea compasiune. Pentru că bodhicitta are un element foarte important și anume atunci când se dezvoltă și se maturizează, ea aduce cu sine alte două calități cu care este intim, indisolubil legată. Una este înțelepciunea. Deci compasiunea este inseparabilă de înțelepciune și una o trezește pe cealaltă și cealaltă o trezește pe prima, deci este reciprocă. Iar un al treilea aspect care se manifestă atunci când ele sunt active, fie înțelepciunea, fie compasiunea, este că apare un soi de claritate, de conștiință fără conștientizator, deci non-referențială. Și aceasta, de fapt, constituie baza experienței pentru tipul acesta de cale în care acționezi pe foarte multe planuri. Și oamenii văd acțiunea și spui, băi, poate ar trebui să se oprească și să facă un pic de meditație, să se retragă, să se regăsească, să regăsească starea de conștiință. Ceea ce spui tu este corect pentru fazele inițiale, însă în faza aceasta în care operezi pe baza bodhicittei ca intenție și se realizează acest gen de prezență în fiecare act fără agățare, toate astea dau experienței o altă formă. Experiența se schimbă total. De exemplu, fiecare act, fiecare fapt, de exemplu, pune o frână în fața ta sau observi că apar lucruri care în mod normal ar trebui să te enerveze, să trezească în tine anumite energii mentale, da? Deci lucrurile astea nu le mai vezi ca pe niște simple manifestări exterioare. Ele apar ca niște manifestări care sunt intim legate de tine, adică au legătură cu persoana ta și atunci le observi împreună, ele se auto-observă într-un fel împreună și observi atât fenomenul cât și reacția care apare în tine în timpul procesului de a se întâmpla lucrurile. Și de foarte multe ori te minunezi la acest spectacol despre cât de perfectă este universul, este lumea. Apare un soi de savoare a perfecțiunii în toate lucrurile care se petrec în viața persoanei respective. Ai acel sentiment extrem de puternic că totul este așa cum trebuie să fie, că nimic nu este ne la locul lui, chiar și lucrurile oribile care se întâmplă, chiar și lucrurile abominabile, da? Ele au o explicație a lor, dar care este dincolo de cuvinte, au frumusețe în modul în care sunt întrepătrunse cu alte evenimente, cu alte aspecte, cu alte lucruri. Adică nu mai vezi, nu mai ești furat de
aspectul acesta particular fie al suferinței, fie al bucuriei sau plăcerii, ci percepi puzzle-ul, percepi întregul. Și chiar și modul în care îl percepi este o percepție fără dorința de a percepe, adică e ca un fapt care apare și care nici măcar acel lucru nu te agață. Nici acel lucru nu-ți produce, nu te scoate din această observație. În fine, și în ultimul rând, că acum am ajuns la destinație, în ultimul rând trebuie să înțelegi și scopul pentru care eu vorbesc și spun aceste lucruri. Că poți să te întrebi, oare de ce vorbește? Le spun pentru că există foarte mulți oameni care sunt pe diverse etape, în diverse momente ale existenței lor, inclusiv spirituale, și care pur și simplu nu regăsesc nicăieri în lumea din jur un ecou al propriilor experiențe. Să știi că am avut foarte multe situații în care oamenii m-au contactat și au spus: dom'le, ceva din ce ai spus tu am trăit și eu, sau am avut și eu ceva de genul ăsta și mă bucur că ai spus, pentru că mi-am dat seama că asta este o experiență autentică, de mă aflam, lucruri de genul ăsta. Și practic modul în care spun aceste lucruri sunt nu pentru a mă lăuda, ci pentru a arăta că experiența pe care o trăiesc este absolut firească și reprezintă doar un moment, o etapă, un nivel în evoluția noastră. Și un alt aspect, de ce dau atâtea referințe, inclusiv că aș putea să vorbesc foarte simplu, fără referințe, fără să dau exemple de cărți sau de filozofi sau citate sau etc. O fac pentru a deschide orizonturile celor care poate sunt curioși, poate că trăiesc într-o sărăcie intelectuală și caută direcții. Pentru ei, încă spațiul acesta conceptual în care găsești perle, găsești diamante, găsești rubine, găsești perle de înțelepciune, lucruri șlefuite extraordinar, este esențial, e necesar. Că nu toți suntem la momentul abandonului în care, adică abandonăm, dar măcar avem ce abandona. Dar mulți nu au încă această experiență și au nevoie de acest bagaj. Încă au nevoie, sunt în perioada de formare. Și atunci, inclusiv acest lucru este important. Deci și acolo rog să nu fiu judecat ca și un Liceanu sau Patapievici care fac paradă de bagajul literar sau de bibliografia încărcată. Sunt aspecte care trebuie amintite, trebuie explorate, pentru că sunt utile până la un anumit moment. Bun, ne auzim și cu alte ocazii. Continuăm dialogul.